De Gaulle, pe numele său întreg, Charles-André-Joseph-Pierre-Marie de Gaulle, s-a născut în orașul francez Lille pe 22 noiembrie 1890. A devenit șef al guvernului francez din exil la Londra în 1940, iar din 1945 a fost ales prim-ministru de către Parlamentul Franței. General al armatei franceze, de Gaulle este ales președinte al hexagonului în 1958, își păstrează postul și după alegerile din 1965, iar pe 28 aprilie 1969 va demisiona din funcția de președinte al statului. După începutul războiului al doilea și ocuparea Franței de către armata germană, șeful statului francez se adresează poporului cu gândul de a se continua lupta până la eliberarea patriei. Până și cei trei frați ai generalului, doi băieți împreună cu sora lor, sunt antrenați în mișcarea de rezistență antigermană. Nous croyons que l'honneur des Français consiste à continuer la guerre aux côtés de leurs alliés, et nous sommes résolus à le faire. Nous espérons qu'un jour, une force mécanique supérieure nous permettra d'avoir la victoire et de délivrer la patrie. După război, prin 1958, Franța trece printr-o reformă financiară, țara beneficiind de efectul pozitiv al creșterii economice din statele occidentale. În această perioadă, structurile economice sunt modernizate, iar nivelul vieții crește. Mai târziu însă, pe fondul unor manifestări studențești și al unor greve muncitorești, partidele politice profită de starea de nemulțumire generată în Franța anului 1968, astfel că un an mai târziu se ajunge la referendumul organizat în 27 aprilie. Înaintea dimineții de 28 a aceleiași luni, un comunicat laconic venea din partea generalului de Gaulle. Încetez să exercit funcțiile mele de președinte al Republicii. Această decizie intră în vigoare de astăzi la amiază.